Bună ziua tuturor! Sunt Răzvan Vasile de la Academia MBA Kids. Vom avea azi un nou webinar și vom discuta despre succes. Până să începem discuția despre succes, să repetăm ceea ce repet întotdeauna: dezvoltarea personală înseamnă educație continuă. Educația nu este răspunsul la o întrebare. Educația este calea spre răspunsul la toate întrebările. Tema de azi este succesul, care este responsabilitatea ta cea mai mare. Este responsabilitatea ta și implicit este responsabilitatea copilului tău cea mai mare. Mediocritatea, în schimb, este inamicul tău cel mai mare, inamicul cel mai mare al copilului tău. Iar conexiunea între aceste două elemente, drumul de la mediocritate către succes, se numește schimbare sau se întâmplă doar prin intermediul schimbării. Succesul nu este un eveniment, ci un proces. Nu este o destinație, ci este o călătorie. Nu este simplu să ajungi la succes, din contră este foarte provocator. Este provocator pentru că mediocritatea la oameni vine la pachet cu nivelarea valorilor, cu conformismul, cu fuga de responsabilitate, cu inerție, cu ideologie și cu evitarea riscului. Stăm în cutiuța noastră de confort și ne simțim bine, între ghilimele. Succesul prin schimbare înseamnă evoluție prin obiective. Singurul mod prin care putem ajunge la succes este să ne schimbăm. Singurul mod prin care evoluăm este prin stabilirea unor obiective. Există așadar 6 componente care stabilesc standardele pentru evoluția spre succes. Și aș vrea să iau fiecare din aceste 6 componente, să le discutăm pe fiecare în parte. Primul component pentru a stabili un standard al evoluției este mediul tău înconjurător. Care este format din ce? Este format din oameni, din locuri și din lucruri. Îmbunătățirea mediului tău înconjurător este cel mai rapid mod prin care poți să-ți optimizezi viața. Concret, vrei să ai o viață mai bună, optimizează-ți mediul în care te afli. Exemplu concret, dacă un copil mă va întreba vreodată, și mă întreabă de fapt în fiecare zi: te rog, Răzvan, spune-mi ceva despre viitorul meu, prima mea rugăminte sau primul meu răspuns este următorul: arată-mi și mie, te rog frumos, grupul tău de prieteni. Da? Implicit ați înțeles că este vorba de mediul în care trăiește copilul. Și acest mediu îl influențează permanent. A doua componentă este comportamentul tău. Ce spui și cum acționezi. Știm cu toții că fericirea reprezintă congruența, unitatea dintre ce gândesc, ce spun și ce fac. Atunci suntem fericiți, când avem aceste toate 3 elemente în linie sau sunt un tot unitar. Legat de comportament, ce aveți de făcut? Câteva simple întrebări. Gândurile mele, emoțiile mele, conversațiile mele îmi dau putere sau îmi fac rău? Întrebați-vă asta. Da? Toate gândurile pe care le aveți zi de zi, emoțiile pe care le aveți, conversațiile pe care le purtați, vă dau putere sau vă fac rău? V-au dat putere sau v-au făcut rău? Apoi, întrebați-vă ce acțiuni mă ajută pe mine, că mă întreb, da? Ce acțiuni mă ajută să-mi utilizez timpul și energia cât mai optim? Gândiți-vă bine să vă dați un răspuns cât mai corect. Tot mereu trebuie să fiți conștient de ceea ce spui și de ceea ce faci. Pentru că lucrurile acestea, ceea ce spui și ceea ce faci, îți vor defini destinul. Și destinul înseamnă persoana care vei deveni tu. Următorul component e un ansamblu format din competențele și abilitățile tale. Mai concret, succesul vine din dezvoltarea, din utilizarea și din îmbunătățirea pachetului tău valoros de abilități. Trebuie să fii foarte conștient de ele. Prima oară trebuie să ți le identifici, pentru că aceste aturi ale tale nu sunt puse niciodată în scenă dacă tu nu le identifici și nu le valorifici. Fii conștient de ele. A 4-a componentă din 6 e tot un ansamblu format din ce? Din credințele și valorile tale. Ce înseamnă credințe?
Credințele tale sunt convingerile tale, reprezintă ceea ce este adevărat pentru tine. Iar valorile, pe de cealaltă parte, reprezintă ce? Reprezintă ceea ce contează pentru tine. Tu, ca persoană, trebuie să fii dispus să le explorezi pe ambele, și valorile și credințele. Pentru asta trebuie să-ți iei timp, să ți le identifici și apoi să te întrebi. Toate convingerile care le am eu sau cele mai importante de care mă izbesc zilnic, mă eliberează sau mă îngrădesc? Valorile mele mă împing spre cine îmi doresc eu să devin sau de fapt mă îndepărtează? După ce o să ai această conversație, pe care eu ți-o recomand să o ții foarte deschis și onestă, foarte sinceră, să fie o conversație foarte sinceră cu tine, perspectivele tale ți se vor schimba. Pentru că vei vedea cum valorile tale și credințele tale, multe dintre ele pot fi frici, pot fi blocaje, care ele la un moment dat s-au devenit sau îți sunt acum limite și pe care trebuie să le schimbi. A cincea componentă, identitatea ta. La ce se referă? Cine ești tu? Tu poți să devii cea mai bună versiune a ta doar când? Doar atunci când tu te cunoști pe tine ca în palmă. Când te cunoști inside out. Trebuie să știi pe din afară cum gândește, simte și acționează cea mai bună versiune a ta. Și după ce cunoști pe din afară cum gândește, simte, acționează cea mai bună versiune a ta, da? Trebuie să faci în mod activ, să faci eforturi pentru a oglindi exact acea viziune. Acel tu care pentru tine înseamnă maximum. 6. Scopul. Scopul tău reprezintă a 6-a componentă. Și ce înseamnă scop? Din punctul filozofic sau teoretic, să spunem mai bine, de vedere. Scopul tău reprezintă conexiunea ta cu lumea exterioară. Este interacțiunea ta. Tu trebuie să-ți definești un scop. Trebuie să fii conștient de scopul tău. Trebuie să știi că ai un scop. Trebuie să știi că acționezi conform scopului tău. Pentru că altfel, dacă n-ai un scop și dacă n-ai un obiectiv, ești în derivă, nu ai direcție. Ești ca o corabie care pleacă dintr-un port și nu mai știe unde mergi. Mergi așa pe oceane, nu știe. Tu trebuie să ai o direcție neapărat. De aceea am spus că scopurile, obiectivele sunt conexiunea ta cu lumea exterioară. Am văzut odată un serial excepțional în care actorul principal a fost întrebat ce scop are el pe acest pământ, care e scopul vieții lui. Și a răspuns într-un mod fabulos, a spus că scopul meu pe acest pământ este ca acel colțișor de lume în care eu trăiesc pentru o perioadă de timp care se numește viață, eu am datoria să-l fac în fiecare zi mai bun, fără să am eu personal un interes direct. Oamenii mari plantează în viața lor copaci, la umbra cărora stau generațiile viitoare. Deci cam ăsta ar fi scopul nostru în viață. Să avem grijă de noi, să fim siguri că noi ne îndreptăm spre succes, spre succesul nostru, spre povestea noastră, că facem ceea ce ne place, că suntem fericiți și în paralel să fim siguri că oferim și noi la schimb ceva, că facem o lume mai bună, cu alte cuvinte. Ce întrebări trebuie să ne punem noi aici? Aș zice așa, ca să vă puteți defini scopul. De ce sunt aici? Care este misiunea mea? Cum aș putea fi de folos altora? Pentru ce mi-aș dori să fiu cunoscut? Cărui scop vreau să-mi ofer vitalitatea și forța mea de viață și energia? Deci cam acestea ar fi cele 6 componente despre care vorbeam la început. Ca și concluzie, aceasta ar fi simplă. Educă-te, citește mult, învață să vorbești, învață să gândești pentru a te transforma. Deci, transformă-te, da? Schimbă-te. Cam asta ar fi, de fapt, ce v-am explicat acum, ar fi acest duel între problemă versus soluție. Știm care sunt problemele, știm acum și care sunt soluțiile. Da? Nu uitați, repet, educația este calea spre răspunsul la toate întrebările. Educați-vă permanent, scăpați de mediocritate, aveți ca target întotdeauna ca obiectiv succesul. Fiți conștienți că nu este un eveniment, este un proces, nu este o destinație succesul, este o călătorie de care trebuie să vă bucurați. Nu e simplu, este provocator. Și succesul întotdeauna vine doar prin schimbarea ta, spre bine, da? Prin evoluția ta
prin obiective. Și aceste 6 componente erau componentele legate de cum îți stabilești tu standardele tale de evoluție. Vă mulțumesc și ne auzim în curând.